așa mai departe, o să fie bine, dar cred că nu o să putem să ne organizăm până la alegerile parlamentare, cel puțin de cel de anul ăsta. Așa că ne concentrăm, ca să fim eficienți, pe transmiterea mesajelor noastre la publicul urban. Și mai ales cel cu acces la mijloacele internet de informare electronică. Eu aș spune că ok. și să ne punem întrebări. Bine, atunci ne oprim aici și deschidem partea interactivă a întâlnirii. Da? Da, vă rog. Eu aș vrea să spun ceva. Mă numesc Andrei Alexandrov, sunt profesor psiholog în școli. Am fost alături de Nicușor Dan în campania precedentă. Am citit în ziar despre el și am fost extrem de entuziaști. Acum 4 ani, când am început și nu știa nimeni de el și ne-am dus și am cules. Și am zis, ăsta e un om care merită rar, care merită a fi ajutat. Ne-am dus în București. Am sunat atât de multe ori ca să susținem și am făcut câteva acțiuni. Din păcate, era destul de multă dezorganizare, fiind și ceva nou, timpul era foarte scurt și n-a ieșit perfect. În sensul că impresia noastră a fost că au fost mii de oameni care ar fi putut să colaboreze și ei și nu au fost cooptați foarte bine. O zic așa și pentru că sper că lucrurile astea se rezolvă din ce în ce mai mult. Acum, între timp, n-am mai știut exact ce s-a întâmplat în evoluția partidului. Vă văd pe voi și am impresia că sunteți mai bine pregătiți decât oamenii din organizație de atunci. Cred că... E vorba de experiența celor 4 ani. E normal că prima campanie a fost un pic mai fragilă și... E ok. Da, nu, e un nou bilet de speranță. Părerea mea este că dacă începi un nou partid, cel mai valoros lucru este această investiție de speranță pe care o fac oamenii. Acum există încă un beneficiu, că partea dreaptă politică s-a dus la vale. Deci e o șansă în plus pentru USR să crească. Dar nu trebuie pierdut acest bilet de încredere. Din păcate, sunt mulți pe care i-am cunoscut atunci și care erau cu USR și nu mai sunt acum. Dintre cunoscuți care au fost în campanie în perioada respectivă. Pentru că, dintr-un motiv sau altul, ori s-au întâlnit cu dezinformarea, care circulă foarte mult pe internet. Trebuie avut grijă de chestia asta. Ori, datorită unor scăpări din organizare s-au dezamăgit, în sensul că pentru a susține și a merge mai departe, ai nevoie de cineva în care să crezi și cineva care să crezi că poate să facă treaba aia. Nu numai că vrea, dar și poate să facă. Și ce vrei să articulezi în final? Bun. Și eu am nevoie de încredere. Să am încredere în voi. Ideea e că noi am plecat un pic, acum ca să fim un pic mai obiect, am plecat un pic dezamăgiți din campania de acum 4 ani și cumva am decis că de ce? Mai exact. Știm într-adevăr că au fost persoane care au murit tehnice și nu au fost bine folosite. Eu m-am ocupat de un fragment din comunicarea online și trebuia să răspund la unele mail-uri de la Nicușor, care veneau pe agenda lui Nicușor, persoane care vreau să-și ofere sprijin. Voi acum spuneți mai multe persoane, dar eu mă întreb în ce măsură există capacitatea de a le folosi. Pentru că experiența noastră cu prima campanie... Acum sunteți în Galați? Ok. Atunci experiența voastră va fi de mare valoare, de mare preț, pentru că aici, la Galați, ar trebui să vă organizați. Și să vedeți, nu e un lucru ușor, pentru că noi suntem voluntari toți. Da? Este din ce în ce mai greu să fac treaba singur. Adică deja suntem mulți și pe măsura. Nu mai spus cineva că eu mi-am asumat chestia asta, într-adevăr. Dar pe măsură ce ne vom mări, vor apărea din nou capete liberi, pe experiență, care vor fi putea fi folosite. Da, experiența noastră e că lucrurile care sunt lăsate la liber și sunt eclectice, cum e grupul ăsta, persoane care nu se cunosc, dar nu au un background, nu suntem familie, nu suntem poate nici vecini, sunt pe
Eu, sincer să fiu, am avut rezerve în am rugat, a invitat persoane pe care le cunosc din Galați să vină aici. Pentru că nu știam ce o să faceți și cine sunteți, de fapt. Și mesajul vostru de a aduce mai multe persoane. Mă aduc aminte când am văzut, da? Florin și tu și alți câțiva, ne-am văzut în parc anterior, am jucat în soare, ne-ați spus, veniți cu unul sau doi prieteni. Și atunci am spus, păi, nu, aș veni cu ei, dar nu știu ce o să se întâmple, pentru că nu vă cunosc. Și experiența mea anterioară cu USB-ul n-a fost... Cea mai strălucită. Da, adică lasă loc de multe îmbunătățiri pe care sper din tot sufletul că le-ați făcut între timp. Noi totuși suntem de partea USR-ului și a USB-ului, am fost în campania de acum ca supraveghetor la alegeri pentru că au fost mai multe apeluri pe care le-a făcut USB-ul și am spus la naiba, hai să ne ducem în București ca să participăm la monitorizarea alegerilor pentru că știm că se fură la alegeri. A fost un efort în condițiile în care Bucureștiul e plin de oameni, dar totuși am venit de la Galați ca să salvăm Bucureștiul, pentru că ne pasă de București, ne pasă de familia noastră, de foarte bine care e acolo și de prietenii care sunt în București. E păcat că a fost să ne ducem noi să monitorizăm. Aici, scuze, vă întrerup și ca să vorbească și alții. Dar noi nu am, adică noi am venit ca să ajutăm Galați, nu voi ca să ne ajutați pe noi. Știți, e foarte important. Adică voi aici o să faceți lucrurile și noi suntem gata să vă ajutăm. Dar când ați venit la București, ne-ați ajutat. Sigur, nu, dar e normal să fie Era bine așa. dacă veneam mai mulți. Eu chiar am transmis mesajul, mergem acolo, dacă vreți, mai veniți cu noi. Dar prietenii Facem aceeași noștri mașină, este da. să vedem dacă noi putem să-i ajutăm, nu ca ei să ne... Da, Dar eu propun, mai vorbim după, dacă... Ok. Aș da și un răspuns, dacă se poate. dar stau și mă întreb cine se ocupă de coordonarea Vă spun acum, exact da? asta vă spun, da? Ok. În organizația de la Galați există un nucleu dur de 15 oameni care este în creștere. Eu cred că în 2-3 săptămâni o să-l dublăm și așa mai departe. Da? Și din acest grup se vor erija lideri. Din acest grup se vor alege, deci grupul de aici își va alege structurile de conducere. Atunci va avea un alt profil grupul respectiv. Dintr-un grup nu toți sunt lideri. Dintr-un grup mulți simt nevoia de a fi direcționați. Alții au inițiativă. Da? Noi facem apel la ambele categorii de oameni. Este nevoie și de oameni cu inițiativă care să conducă, să ducă, să facă pași, să construiască. Da? Este nevoie și de oameni care să participe la nivel de membru de echipă. Da? Ok, deci, la Galați am speranțe că vom fi o echipă funcțională. Da? Sunt oameni, sunt competențe, există motivație, deci am pornit cu drumul. Am să intervin și eu. Am fost la o ședință, nu știu dacă mai amintești, înainte de alegeri, cu Inițiativa România, care a asigurat o parte din observatorii la nivel de București, suplimentar, nu reprezentanții USB-ului în secțiile de votare. La momentul discuției la care am participat împreună, am spus foarte clar că este o prioritate maximă prezența reprezentanților partidului în toate secțiile de votare. Erai mai preocupat de strângerea de semnături. Ok. Ce vreau să vă spun? La nivel de Galați sunt necesari minimum 176 de reprezentanți în secțiile de votare. Este o cifră. Nu. Vedeți? Nu. În municipiul Galați. Nu, am spus mai întâi. În municipiul Galați e nevoie de 176 de reprezentanți. Este nevoie de un reprezentant în birou electoral județean. Acea persoană nu poate veni la ora 12:30 pentru că are de făcut de mâncare a doua zi pentru copii. Da? Deci persoana aceea are niște zile de foc și trebuie să fie prezent acolo non-stop. Ok, revenim. Este nevoie de 176 de reprezentanți în secțiile de votare din municipiu. Bineînțeles, ne vom sprijini și pe oamenii care sunt din localități, din Independența, din Marca, care se oferă. Unii dintre ei deja. Dar, la nivel de municipiu, eu cred că se poate capitaliza mai mult. Se pot strânge mai mult de 176 de persoane în această acțiune. Și cred că se poate acoperi județul.
De exemplu, la București, la alte alegeri, se reușeau acoperirea secțiilor de votare din municipiu și după aceea, bineînțeles, putem să-i facem o surpriză plăcută și domnului lider al PSD-ului și să ne ducem acolo unde se votează în proporție de 80% și să vedeți cât de interesant este o secție de votare din județul de acolo, din Mecovița. Bun, deci prioritar este și județul, pentru că, este adevărat, nu se obține 10% în marca, dar orice vot contează. Și la sectorul 1, alegerile s-au pierdut în secțiile de votare care nu au fost reprezentate. Deci, în oraș sunt 300.000 de oameni și județul are 600. Deci singura comună în care a ieșit Iohannis a fost Marca. Lucian, mulțumesc pentru acest fapt pe care ai menționat de ce avem nevoie și aș completa. Modul în care puteți dumneavoastră să participați este multiplu. De la statutul de membru, adică să fiți parte din proiectul de construcție a acestei filiale din Galați și după aceea de funcționarea ei, de promovarea proiectelor noastre, de interconectarea cu viața socială, cu viața administrativă, cu viața economică. Deci vom deveni o entitate în Galați prin membrii noștri. Deci asta este un mod de participare. Al doilea mod este cel pe care l-a prezentat acum Lucian. În anumite etape din viața politică a unui partid este nevoie de mai mulți oameni care să fie loiali unei cauzei noastre. Spre exemplu, când avem nevoie să participăm în secție de votare. Nu trebuie să fiu membru de ani și ani de zile, să vin constant la ședințele de partid și să lucrez cot la cot. Pot să fiu doar un simpatizant și să spun, da, domnule, la alegeri vreau să mă implic, o să particip ca reprezentant în secție de votare. Deci aici puteți să vă gândiți la frați, unchi, părinți, prieteni, care sunt în asentimentul vostru. Da? Mai este și poziția de simplu simpatizant, adică o prezență episodică în rândurile noastre, când strângem semnături, când facem o întâlnire publică, când avem nevoie să culegem date sau să ne documentăm despre un anumit subiect de importanță locală. Deci acei simpatizanți ne vor ajuta să construim un subiect. Și mai este de asemenea ipostaza de donator. Sunt oameni care nu își pot rupe ore, zile din viața lor pentru a lucra la acest proiect, dar cred în proiectul lor, cred în oamenii care duc acest proiect, care sunt în construcția asta și dispun de anumite resurse materiale și acei oameni pot să contribuie ca această organizație să funcționeze. Da? Deci am vorbit deja de 4 moduri de a contribui la proiectul nostru. Dacă sunteți aici, bănuiesc că măcar unul din aceste moduri le aveți deja în minte. Dacă aveți deja o idee, dacă acum poate am contribuit să vă consolidăm Eu am o întrebare pentru Clotilde. La ora 12 când am venit, am reținut o idee foarte interesantă, dar vreau detalii. Depolitizarea comunei. Întâmplător cunoaștem exact care e problema acolo și cum a zis Lucian, dintr-un procent din 80%, vă spun că este foarte ușor să rupim 30% acolo la comună. Dar bineînțeles, sunt foarte mulți oameni care au venit din străinătate la voi, au început o fermă, au început ceva și chiar ca și voi, au început să se implice și în politică. Bineînțeles că acolo la țară sunt oameni foarte cârșiți cu niște chestii și sunt foarte șopăgăriți. Dar asta nu înseamnă că oamenii aceia trebuie neglijați. Și noi am avut o experiență la această campanie electorală locală, n-am reușit foarte multe în Galați, în municipiu, pentru că aici sunt mai mulți cu toate lucrurile. Am reușit să facem dezbatere aici, dar am sesizat că acolo se fuge de dezbatere și e mult mai simplu. Dacă e prins odată și oamenii văd o dezbatere, procentul ăla de 80% se prăbușește. Dacă puteți să dați niște detalii despre această depolitizare, că de fapt acolo la comună oamenii sunt pe turme, nu sunt pe principii, nu prea înțeleg ei, unii. Marea majoritate a comunelor sunt dirijate de la centru. Și asta este atul lor. Ei fac campanie electorală locală ca să-și asigure parlamentul. Asta, deci noi acum vom lupta cu aceleași persoane vechi care și-au pus oamenii lor la locale, care la locale au fost foarte blânzi cu noi, că să nu-i deranjă, dar odată puși pe funcții, sunt foarte agresivi. Deci noi am avut surprize și la celelalte alegeri,
când băieții au sfidat legea și au pus afișe cu Victor Ponta și zicea că în comuna lor nu intră nimeni. S-au trezit că chiar rude dintre ei vin acolo și le strică joacă. Înțelegeți? Cu asta trebuie să mergem, pentru că unde cineva are 80%, eu vă garantez că îi rup 30%. Fără nicio dublă. Câștigă. Dar iau 30%, exact cum a făcut voi. Acum foarte motivați. Nu, avem experiență. Noi ce vrem este... Foarte idealiști, foarte optimiști, foarte... Nu, avem experiență. Avem experiență cu M10, care a fost un proiect care a plecat la fel și s-a prăbușit și nu vreau să zic că s-a prăbușit exact de la București. Nu de aici. Deci noi în Galați am avut 7%. 6,75, Elena Udrea a făcut 6%. Deci față de banii lui Elena Udrea, 2... Da? Deci în Galați este potențial de 7%, pe care niciun partid nu merge spre 10%. Da, pe prost. Și nu putem neglija județul, pentru că lista va fi pe județ și sunt comune care chiar vrem să luăm acel 30% din 80%. Da. Aici am văzut două persoane din Matca, cel puțin, pe care le-am cunoscut deja. Da, scuză. Nu, foarte rapid, așa. Eu nu o să vorbesc mult, dar vreau numai să spun că noi ce urmărim este să depolitizăm toată societatea, știți? Directori de școli, de spitale. Atunci, e o importanță a politicului care nu este justificată și care este extrem de nocivă. Dar trebuie să depolitizăm tot. Dar și în comune și orașe oamenii se cunosc. Știm pe cine este gospodar, nu e nevoie de un partid acolo, partidul nu e nociv acolo, de fapt, oamenii vine partidul pentru că el are bani, are Consiliul Județean, adică știți mai bine decât mine. Dar trebuie neapărat să permitem, un exemplu, legea acum nu permite liste de independenți. Știți? Și atunci într-un stat trebuie, dacă vrei o listă, trebuie să fie un partid. Asta nu e în regulă. Da? Deci e un exemplu, dar vrem unde nu e nevoie să avem partide, că tot am rămas antipartide, e nevoie de partide, ceea ce facem acum e nevoie de partide, dar în state comune nu e nevoie, oamenii se cunosc. Sunt oameni care cred într-un partid care la început pornește cu niște idei și se trezesc că cineva de la județ și îl ajută legislația și le trage consilierii până când zice dacă vrei să faci asta, eu te retrag și intru în următorul Nu este modelul nostru. Deci, eu am înțeles asta, dar asta se întâmplă și de asta anulează toată... Un partid este la nivel național și avem o politică națională, la nivel de un stat, e vorba de bună guvernare la nivel de stat, nu e nevoie de partide politice. Dar cum putem depolitiza comunele când omul trăiește prin politică? Politicul ne conduce, politicul ne dă, politicul ne ia, politicul ne... Deocamdată să stricăm bătălia politică acolo și după aia o de politică. Cum? Exact cum vreau să vă dau un exemplu cum depolitizăm. Da? Ieri a fost ședință de Consiliu General la București, unde s-au stabilit un număr de locuri de membri în Consiliul de Administrație la spital din București. Unde nu trebuia să fie neapărat consilieri generali. USB-ul a căutat oameni de încredere din afara partidului nostru ca să participe în aceste consilii de administrație. Dumneavoastră ați făcut treaba. Da. Dar alte partide nu fac. Asta nu zic, dar asta este metoda noastră. De aceea noi vrem să avem o influență. Da, să facă și la fel. Dar cât sunt de loiali și există risc, sunt loiali, dar există riscul ca să fie apărat de altă parte. Nu există, pentru că noi garantăm pentru el. Și vă spun sincer, una dintre persoane este un fost coleg de-al meu pe care știu, care este director general pe România a unor firme de tehnologie și am avut încredere să-l propun pe el. Eu am. Asta e altceva. Da? Ok, deci vreau să vă zic, v-am dat un exemplu de depolitizare. Vrem să aducem competențele la lucru, nu oamenii politici. Da? Ok, era un domn care a ridicat mâna. Da, Numai activatorul mai bătrânești. Sunt private înseamnă ca spațiu, dar sunt private ca spațiu. Până va dezvolta partidul ăsta, nu mai fac teoria cu mari lături lui, cu tal, o alături de ceva nou, care s-a zis ceva de ei. Am urmărit la televizor, știu și numai. Concret ce vreau să zic. Până să o lua având peste tot partidul, ori de apelul va fi Consiliul ăsta din București. Două chestiuni concrete vreau să le spun, la nu știu a jignirii. La măgările astea făcute de ea acum, cu banii pentru catedrală și cu banii pentru cabinete medicale și școlare, s-a căzut puțin într-o capcană. Adică, când s-a combătut aceste
propagandă electorală a elitei, a dus-o pe ordinea de zi cu 2 minute înainte de Consiliu și așa mai departe. Foarte bine pregătiți. Combaterea acestei chestii trebuia să facă puțin profesionist. Adică, nu numai că nu suntem de acord cu așa ceva. Tot la electorat ajungem. Când a fost problema cabinetelor școlare, trebuia să se spună clar, prima vot trebuia să fie noi mai mult copii, sănătatea copiilor prin școală, decât voi. Nu veniți cu asemenea metode bolșevice, cu 2 minute înainte și așa mai departe. Trebuie studiată problema, să nu ne pomenim ca în alte cazuri, cum a fost secția aia de arși, care s-a făcut propagandă și că să fie folosită, nu s-a folosit. Trebuia imediat să vină cu exemplu imediat, prima dată înainte de a zice că o să votăm împotrivă. Ca să se prindă electorat cu un alt electorat. Chiar și cu catedrala. Suntem ortodoxi toți, vrem să avem, să fim mândri. Suntem ortodoxi și avem un ala nemaipomenit. Suntem, da, dar la timpul lui. La timpul lui, că ce fel o să fie ortodox când o să ferească Dumnezeu cu tremur, o să spot copilul de sub dărmătorii Bucureștiului, cât de mândru o să mai fiu eu de catedrala aia. Da. O să fim de acord să fim așa și așa, dar la timpul respectiv sunt alte lucruri mai. De asta puțin profesionist, să nu se cadă în plasa țărănicilor prin 90, când veneau cu o propunere, prin acel CPON, cu CPON, cu împrofitărirea, cu restituirea. Da. Majoritatea era 90% aproape FSN, a votat-o, dar în toate colțurile țării, când se iveau neclarități și necazuri de pe urma acestor chestii, toată lumea știa. Ultimul amărât știa. Țărăniștii au făcut chestia. Și ea desfințat. Deci să fim profesioniști. Aveți mare drag și vă mulțumesc pentru observația asta foarte, foarte precisă. Ați spus că sunt niște sfaturi, niște vorbe bătrânești. Nu, sunt niște vorbe progresiste, a spune. Așa. Eu am făcut parte din Consiliu și evident ne-am opus acelor achiziții de echipament pentru cabinetele medicale dintr-o rațiune foarte simplă. Achizițiile sunt cel mai ușor lucru de făcut. În schimb, a include aceste achiziții într-un întreg program, de la identificarea nevoilor, de la organizarea cabinetului respectiv, cu medici respectivi, cât timp vor dura, care e durata de viață a acestor cabinete, ce obiective de sănătate pentru fiecare copil, urmărirea în timp, structurile... Deci, achizițiile sunt cel mai ușor de făcut și știm foarte bine că aceste achiziții sunt un vehicul pentru bani de campanie electorală. Da? Este foarte drept că n-am avut, dacă vreți, formula ideală de prezentare a acestei gândiri în Consiliul Local. În Consiliul Local am avut 30 de secunde să exprimăm chestia asta. Probabil n-am găsit cele mai bune argumente politice și profesionale de exprimat. Și ați simțit și noastră o anumită slăbiciune, dar prin experiență, prin rodare, prin atragerea oamenilor care au competențe în asemenea domenii, vom fi mai elocvenți. Dacă noi nu avem medici în policlinici, în spitale, în nu știu ce, de unde Dumnezeu să luăm medicii ăia așa pentru cabinete? De unde? A fost ridicată și această problemă și evident că răspunsul este, adică răspunsul se dau de la direcția de management a spitalelor al municipiului București. Ei ziceau că vor găsi și că vor fi. Dar acestea sunt Moldova. Cel mai sigur este achiziția. Asta este sigur, da? Deci achiziția cu banii dăm. Restul... Ok. Bună ziua, mă numesc Vădva Costel, sunt membru fondator al Asociației pentru Implicare Civică, vicepreședinte al Asociației, avocat de profesie. Dar acesta se află în situația, s-ar putea unică în țară, în cei 26 de ani de democrație, să poată fi dizolvat Consiliul Local al Municipiului Galați și Consiliul Județean. Este un moment politic important, atât pe plan local și pe plan național. În speță, fostul primar candidat pentru Consiliul Local al Municipiului Galați și pentru Consiliul Județean. De la sine putere și încălcând legea, atât Consiliul Local cât și Consiliul Județean, în prima adunare în care ei trebuiau să-și... Nu că validației, biroul electoral validează. Asta este și susținerea în fața instanței și în prima fază instanța a dat dreptate. Să se... un fel de jurământul, nu-i de validare, de altceva.
Depunerea de jurământ. De constituire. L-au exclus și au invalidat de la sine putere fără să aibă competența legală mandatul. Este un termen legal în care Consiliul Local și Consiliul Județean trebuie să... Da. Dacă se anulează hotărârea lor, ei depășesc termenul de 15 zile și pot fi dizolvați. Este o acțiune politică, este o acțiune politică pe plan local. Este o acțiune politică pe plan național, pentru că, așa cum am spus dumneavoastră, deocamdată filiala locală nu există. Și spun pe plan național că trebuie să ajutați filiala, trebuie ajutate filiala locală. Eu mi-am exprimat deja opțiunea pentru așa ceva. Și pe plan național, pentru că e unic în istoria României. Este un exercițiu de democrație extraordinar să se provoace alegerile anticipate atât la nivel de reședință de județ, cât și la nivel de județ. Despre asta. Deci ne oferiți o ocazie să ne afirmăm Eu am tot sprijinul pe așa ceva. Și mai sunt și altele la care le-am început anul trecut. Din păcate, Conflat nu se face primăvară în orașul ăsta. Asta este adevărul. Am renunțat la proiectele începute. Chiar am fost singur în ele. Dar acum mă ofer tot sprijinul pentru așa ceva. Ok, foarte bine. Deja ați discutat aici cum... Am mai discutat cu domnul Bocan. Timpul ne presează pe toată lumea și pe domnul Stanciu și pe mine. Timpul ne presează. Avem foarte, foarte multe de făcut într-o singură zi și nu reușim. Nici măcar nu cred că să ne invite la o ședință. Să aveți nevoie de sprijin pe partea aceasta de... E de specialitate. Vă mulțumesc. Dar să discutăm apoi după ședință, să vedem cum ce ne vom capăt. Domnul, probabil n-ați înțeles, dar e foarte simplu. Ca să explic și poziția voastră, probabil va fi așa. Deci dacă vor fi alegeri anticipate locale, USR Galați, filiala, bănuiesc că va participa la alegeri și automat de urma și câștigăm. Este o oportunitate reală politică pentru a Consiliului. La nivel local, să-și facă exercițiu prezența, având exprimarea punctelor de vedere politice, pentru că până la urmă asta este să exprimăm strategii politice, asta să exprim strategii, să exprim corectarea greșelilor de administrație, de politică care se fac. Și la nivel local, de simțit, să se facă simțită prezența. Dar e o ecuație extraordinară. Care e... Majoritatea au făcut un abuz. Au exclus fostul primar și din Consiliul Local. Deci, după care au avut unul sisma să vă acolo cu un vot. Exact asta putea să pățiți și voi la București. Deci, dacă ei votau... Stănică, problema a fost următoarea. Deci ei au invalidat mandatul când a fost ales în ambele locuri, cu toate că nu au competența legală să valideze sau să invalideze mandatul cuiva. Pentru că dumnealui a fost ales și au făcut greșeala, că au făcut aceeași hotărâre și Consiliul Local, dizolvând. Deja Consiliul Local a trebuit. Deci scuzați, aș dori să intervin. Scuzați, ca să clarificăm, pentru că nu este corect ca să denaturăm discuția. Mă scuzați, mă numesc Vreme Șerban. Sunt soțul doamnei consilier local independent Vreme Daniela Simona. Datorită crezului nostru în altceva decât în partidele politice, noi în 2004 am intrat într-un partid politic, în 2012, într-un partid politic nou înființat atunci, de altfel și flamat, numit PPDD. La momentul ăla, cu ordonanța 55 am ales să rămânem independenți pentru că noi am crezut într-un proiect de țară și nu într-o misiune a unor partide. Ulterior, la alegerile locale din 2016, acum m-am alăturat soției mele, eu nu am mai candidat și ea a candidat ca și independent și am susținut-o. Acum este consilier și aș vrea să aduc, fiind și noi am auzit din presă că veniți la Galați, ne-am arătat intenția de a fi prezenți pentru a vedea proiectul dumneavoastră politic și acum fiind o discuție legată de Consiliul Local și despre aceste probleme ar dori să clarific anumite aspecte. Să lăsați o poziție să Deci, Consiliul Local s-a constituit într-o oarecare formă în proporție de 90-99% legal. La momentul respectiv, Consiliul, după validarea mandatelor de către Comisia de Validare,
consilierii locali, fără să aibă o propunere din partea președintelui, așa cum prevede legea, i-au anulat mandatul unuia dintre consilieri. Ulterior, acea persoană a făcut contestație în contencios administrativ. Acum se află în faza, la județ deja a fost o hotărâre în acest sens de către Tribunalul Galați, prin care a anulat hotărârea de Consiliu, prin care s-a validat Consiliul Local județean și în același timp a anulat și a propus ca și obligație Consiliului Județean să valideze mandatul celui ales. Lucru deja întâmplat. Sunt niște contestații pe rol prin care ei tot contestă că nu a fost ultima ședință de Consiliu legală, dar este legală pentru că, așa cum știți și dumneavoastră că sunteți consilier local, validarea mandatelor se face cu votul a jumătate plus 1 din cei prezenți și nu din numărul consilierilor locali în funcție. Și aici este o confuzie prin care multă lume. Deci, Consiliul Local și Județean nu se va dizolva, doar poate vor fi schimbări de majorități. Acum aș vrea să-mi aduc și eu. Am ascultat cu atenție tot ceea ce s-a discutat aici de fiecare dintre dumneavoastră, având o mică experiență politică și participând în bătălii. Văd devotament, văd ardoare din partea tuturor, inclusiv din partea dumneavoastră, dar așa cum știm cu toții că fără un lider care poate să tragă un partid după el, un partid politic nu poate avea succes. Dacă la București, Uniunea Salvați Bucureștiul, din punctul meu de vedere, a avut un succes veritabil datorită celor doi mari lideri de partid, deci la Galați și în țară să știți că lucrul ăsta, cu tot devotamentul fiecăruia dintre dumneavoastră, nu vreau să fiu pesimist și nici să vă descurajez, nu se poate face dacă în rândurile dumneavoastră nu există un lider marcant care să îi exprime devotament și putere de a duce un partid mai departe. Și lucrul ăsta de ce vi-l doresc, adică aici rămâne la aprecierea noastră ulterior, noi nu știm ce vom face, suntem doar prezenți. O secundă și termin. Am auzit din partea colegilor dumneavoastră, mi-am și notat câteva lucruri, că sunteți ca și partid motivați și dornici de schimbare. Acum știm cu toții că acest lucru deci nu poate fi posibil decât în anumite condiții. Cum credeți dumneavoastră, aș vrea să pun și eu o întrebare, ca și lider de partid, că este posibil acest lucru în condițiile actuale și cu un termen așa de scurt până la alegerile din toamnă, să le spunem 4 sau 11 decembrie? Schimbarea o facem și acum, în momentul actual. V-am dat un exemplu mai devreme cu demisia unui om care era un om corupt. Presiunea pe care o punem în sine creează schimbarea. Noi, tot, în plus, suntem convinși că o să avem un procent destul de bun la aceste alegeri pentru un partid care va avea mai puțin de un an. Da? O să avem între 10 și 20%. Și cu acest procentaj, noi vrem să fim la masă, fără să facem alianțe, dar noi vrem să fim la masă pentru a alege guvernul care va guverna România timp de 4 ani, ca să fie un guvern în continuitate cu cel care este acum, un guvern normal, adică oameni care competenți, care se vor strădui cu bunăvoință să facă o muncă corectă. Și asta vrem acum. Într-adevăr, nu o să fie guvernul nostru, pentru că nu o să avem 30-40%, dar o să fim noi cei care vor participa la decizia aceasta pentru a avea un guvern care va putea lua România și mai departe timp de 4 ani. Asta ne dorim. Și suntem siguri că o să reușim în acest lucru. Din punctul meu de vedere, dumneavoastră veți reuși cu siguranță, inclusiv colegul dumneavoastră. Dar știm cu toții, ca un lucru să fie mult mai mare, trebuie ca aceiași lideri, măcar o parte din dorința lor să fie transmisă și în teritoriu și acest lucru să fie dus pe mai departe de niște lideri competenți și capabili să ducă la îndeplinire. O mică atenție pe care mi-aș fi dorit să o găsesc astăzi aici, ar fi fost ca fiecare dintre noi să avem un plan, un program politic bine stabilit, ca fiecare, un program politic al partidului, pentru că fiecare dintre noi suntem simpatizanți, ne dorim, dar am vrea și noi să știm în ce direcție. Am ascultat în mare așa câteva lucruri, ca și... Da. Deci eu cred că lucrul ăsta... O să fie și transparent, o să fie
clienții, dar mai bine o să vă uitați pe internet și o să-l vedeți. Noi acum construim acest lucru și pentru această construcție o să avem și nevoie de feedback-ul vostru, cei din Galați. Pentru în direcțiile noastre, direcțiile mari, avem partea de reconstrucție care include partea de reindustrializare. Avem planuri foarte mari pentru acest lucru și mai ales aici la Galați, unde aveți acest atu, care este industria siderurgică. Avem pentru a... Și știți că este un atu. Știți că este un atu. Pentru a susține această reindustrializare o să avem nevoie de infrastructură, o să avem nevoie de educație, de niște școli profesionale, de niște oameni bine pregătiți. Atunci, reindustrializarea, antreprenoriat, asta este un lucru foarte important, orice român are această creativitate, inteligență, el își dorește să facă o firmă și trebuie susținut în această direcție. Și a treia parte este partea de reformă administrativă, informatizarea, transparență, tot ce acolo trebuie schimbat ca să avem o armată cu ofițeri. Da? Armata fiind aparatul de stat. Adică aceste trei direcții o să vă spunem exact cum se va desfășura. Dar pentru asta avem nevoie și de feedback-ul vostru. Apelul că dumneavoastră ce trei lideri. Mă scuzați, o ultimă întrebare care ar fi cum credeți dumneavoastră că ați putea să combateți pe viitor, odată cu începerea partidului politic, aceste metehne ale partidelor vechi și mai ales al reprezentanților partidului dumneavoastră care o să trădeze ulterior pentru interesele celorlalte partide locale. Care este, deci acest fapt este o practică și știm cu toții că... Deci... Eu ce să vă spun? Noi o să încercăm să evităm să avem oameni trădători. Dacă vor trăda, ce vreți să vă spun? Noi ne bazăm, v-am spus deja, pe personalitatea oamenilor, ne bazăm pe ce au făcut, pe cine sunt ei. Într-adevăr, știm că o să ratăm un pic, adică vor fi 5% de oameni care ne vor trăda. Trădarea vine de la cap. Dacă vor fi mai mulți care au calitățile astea, ce facem? Dacă nu ești trădat, nu ești român. Ca să vorbiți, să aveți o singură discuție. Oameni care au acele calități care pe căutați dumneavoastră. Ce facem? Pe care nu pe care îl numim, dacă avem prea mulți oameni buni, o singură foarte bine. Dar de ce nu concurs deloc? Concurs? Păi nu mai numit. Nu, eu nu v-am spus, dar cum pot fi numiți, cum pot fi aleși candidații într-o filială. Experiența noastră este următoarea. De ce? Pentru că vreau să o scap pe Clotilde de triada asta de privat, pentru că ea ar trebui să plece. Din păcate, este momentul în care dar cu permisiunea noastră o să rămân eu, nu sunt atât de șarmant precum... Dar pot răspunde în continuare. Colegii mei o să plece, pentru că avem o ocazie să transmitem mesajul nostru mai multor gălățeni. Avem o invitație la Express TV. Ok. Am vorbit de alegeri în filiale. Vreau să vă împărtășesc experiența mea de la sectorul 1. Da? Acum aproape 9 luni, 10 luni, m-am alăturat Uniunii Sărbați Bucureștiu și la un moment dat s-au constituit, pentru că ne alăturam din ce în ce mai mulți, și am zis ok, acum trebuie să ne împărțim pe filiale, pe sectoare și s-au constituit grupuri de lucru pe sectoare. Eu am fost la sectorul 1. La o altă cu Clotilde și cu Roxana Rin, care și ea a fost candidat aici. Și într-o ședință de consiliu, într-o ședință de filiale, eram vreo 18-20 de persoane în jurul mesei și ne întreabă Nicușor Dan cine vrea să candideze pentru postul de consilier local. Din 18-20 de persoane, 5-6 mâini s-au ridicat. Și a fost o întrebare publică. Și Nicușor a zis, voi vă dați seama că noi din filiala asta trebuie să umplem 22 de locuri pe listele de consilieri locali. 5-6 persoane este foarte puțin. Trebuie să găsim oameni. Sau trebuie să vă angajați voi.
sau dacă nu găsim, convingeți pe prietenii voștri să vină. Da? Deci asta a fost unul dintre evenimente. Al doilea eveniment a fost întrebarea cine vrea să candideze pentru funcția de primar la sectorul 1. Și n-a ridicat nimeni mâna. Da? Este o investiție personală fantastică să candidezi la o funcție de primar. În seara aia am plecat acasă, eram cu bicicleta, era iarnă, era frig, am plecat cu bicicleta și în toiul nopții aproape, îmi dau seama, oare eu de ce am venit la acest partid? Oare ce fac eu aici? Oare am fost cumva beat? Deci, mi-am zis, eu trebuie să fac chestia asta, vreau să candidez, eu sunt capabil. Are lumea încredere în mine. Haideți să candidez. Și la a doua ședință de filială au fost două candidaturi. A mea și a lui Clotilde, pentru primăria sectorului 1. A fost aleasă democratic Clotilde. Ea a început campania cu 3 săptămâni înaintea celorlalte filiale și atunci partidul s-a uitat la mine și a zis ok, nu ești ales pentru sectorul 1, dar te interesează vreo altă candidatură la un alt sector? Și am zis, da, cred că am competențe, le pun la dispoziția partidului, dacă aveți un loc de candidatură, sunt disponibili. Și au mai fost 8 candidați în cadrul partidului pentru 5 sectoare rămase. Ne-am prezentat fiecare platforma noastră, viziunea noastră despre București, ne-am prezentat viziunea noastră despre campania electorală, ce posibilități avem noi de organizare personală, cu oamenii care ne sprijină, cu resursele financiare pe care le avem, cu resursele de timp, cu experiența noastră, cu motivația noastră și am fost aleși democratic în cadrul partidului să fim nominalizați ca și candidați la sectoare, la primărie de sectoare. Da? Deci v-am explicat un proces democratic de alegere din cadrul partidului. La fel se va întâmpla și în cadrul filialelor. Dacă întreb acum care dintre membrii, simpatizanții sau membrii, viitorii membri ai filialei vor să devină președinte de filială, aproape sigur ar fi că nu se va oferi nimeni. Este o muncă de responsabilitate. Da? În schimb, atunci când va veni ziua, s-ar putea să fie 2-3 candidaturi, pentru că lumea se gândește, lumea își face un plan de viață, își face un plan de bătaie și spune, este momentul nostru, vreau să mă implic, pot să mă implic și vor fi probabil 2-3 candidați pe care filiala îi va alege. Ca și președinți. La fel se va întâmpla și cu candidații la parlamentare. Candidații la parlamentare nu trebuie să fie neapărat președinții acelor filiale. Nu neapărat. În schimb, trebuie să fie niște oameni responsabili. Niște oameni care să prezinte încredere tuturor membrilor filialei, să aibă un capital de imagine, să aibă putere de investiție personală și, de asemenea, toți membrii filialei să fie mândri că susțin un candidat în care cred. Da? Asta este formula noastră de succes. De altfel, am vorbit de potențiale bariere, de eșecuri. Da, există, le vedem în față, dar nu suntem aici ca să ne îndreptăm spre un eșec. Suntem aici să punem în funcțiune tot ce putem noi mai bun ca să ajungem la un succes. Da? Și da, deci am spus, vom alege membrii în cadrul filialei care să ne reprezinte cu mândrie. Asta este cel mai important. Da, scuze, n-am întrerupt șirul gândirii. Suntem aici nu neapărat să prezentăm un program exhaustiv de guvernare a României. Este în lucru, Clotilde va vorbi de 3 axe principale, da? De întreprindere, antreprenoriat, de reindustrializare și de reformarea administrației publice centrale și locale. De strategie de țară. Exact. Dar astea sunt cele 3 axe pe care noi o să ne concentrăm. Nu vom putea să cuprindem toate axele, astea sunt punctele noastre forte. Vom avea programe competitive pe aceste 3 axe și sunt sigur că vom fi suficient de atractivi. Dar acum, astăzi, am venit ca să ne cunoașteți dumneavoastră. Să vedeți că suntem niște oameni vii, niște oameni care suntem, ați simțit, cred că, motivația, motoarele noastre. Suntem niște oameni care lucrăm, deci eu sunt inginer, sunt responsabil de proiect, azi m-am luat concediu, ieri m-am luat concediu că am avut ședință de consiliu, mă rezolv din fericire, am zile de concediu, dar nu o să mai rezist atât de mult, trebuie să văd cum fac, dar încă lucrez.
la fel și Clotilde este angajată, la fel și Florin Marian este antreprenor, este pe cont propriu și la fel sunt și oamenii din filiale care s-au angajat, ni s-au alăturat, sunt oameni realizați profesional, sunt oameni care din prea plinul lor vor să investească într-un progres pe care să-l vadă în jurul lor, în societate și pe scena politică. În afară de cei foarte bine pregătiți din punct de vedere, știu eu... teoretic și practic. Da, așa. Te rog să-mi spui, cei care nu sunt foarte grozavi și vor să fie membri, la ce sunt buni? Da. Adică ce pot face dacă nu sunt grozavi? Bun, dacă nu sunt așa. Bine. Cred că avem oarecare deficit sau oarecare reținere. Cred că am creat o imagine de partid elitist. Nu este așa. S-a întâmplat ca oamenii care sunt deja realizați profesional să li se alăture mai mult. S-a întâmplat ca oamenii care au călătorit mult în străinătate. S-a întâmplat ca oamenii care au avut oarecare experiență de afaceri, oarecare experiență de interrelaționare, de inițiative locale. S-a întâmplat lucrul ăsta și da, asta este un standard ridicat și ne bucurăm de standardul ăsta. În schimb, noi primim absolut pe toți oamenii care cred în ceea ce facem noi. Cred în proiectul nostru și pentru fiecare este... Îi luăm aici în echipă, îi luăm în echipă și fiecare... Se va găsi pentru fiecare ce va. E de muncă. Și un departament de pensionari foarte continuă. Organizații de femei. Veniți la noi la ședință, la prima ședință și vă invităm la niște acțiuni pe care le facem. Și așa este. Acum nu avem pe cineva care să înțeleagă suficient de bine problema pensionarilor din Galați. Nu este. Dar avem nevoie de specialitate. Doamna specialist a pensionarilor. Da. Avem o întrebare. Va fi foarte greu de la început. Aveam o vorbire la început. A spus că va fi foarte greu în mediul rural. Da. Păi v-ați spus o piedică. Adică drumul începe cu un pas și dumneavoastră sunteți obligați acum, în faza asta incipientă, să găsiți modalitatea de a trimite mesaj a ultimului om din comună, acelui om simplu, să învățați limbajul lui, să învățați să explicați și atunci vor veni fără să indicați dumneavoastră. Învățați să explicați omului simplu, să-i puneți pe tablă. Băi, ne abate. Ce ai făcut acum? Asta v-au oferit ăștia 26 de ani. Da? Noi asta oferim. Adică, o mașină care se plimbă prin județ face găsiți modalitatea să vă adresați omului simplu. Nu stați într-un glob de sticlă. Așa este. Deci noi cei care avem și intrăm pe mail-uri și pe Facebook și pe asta ne comunicăm. Dar sunt oameni care nici măcar un radio nu au în casă. Așa este, da. O simplă opinie în fața unei primării PSD face foarte bine. Baza este jos. Este clar, jumătate din populația... Asta este masa care a fost manipulată 26 de ani. Exact. Cu găleți, cu... masa de manevră. Ați înțeles? Cu mici, cu bere și cu așa. Deci, la asta că sunteți obligați să găsiți în teren. Cum se spunea înainte? În teritoriu. În teritoriu, așa, la ședință de partid, nu? În teritoriu să găsiți oameni. Partidul lui. Este o comună. Ei, cu oamenii ăștia trebuie să învățați să trimită mai departe mesajul pe care trebuie să-l aveți pe toți. Sunt de acord. Dacă, la nivel de județ Galați, am avea 1000 de oameni care ne cunosc, pe care îi cunoaștem și care sunt funcționari și care știu. Dacă am avea această 1000 de oameni, am putea să ajungem și în cele mai îndepărtate colțuri ale județului. Noi ne-am dozat, dacă vreți, efortul, ne ducem în zonele în care avem eficiența cea mai mare. Ne-am, cumva, sacrificăm puțin, dacă nu avem suficiente resurse, sacrificăm puțin zona în care ne-ar lua multe resurse de comunicare și de aceea ne-am propus doar 10%. Doamna Clotilde s-a referit la Galați la combinat. Nu combinat. Galațiul are un potențial de mână de lucru enormă. Ar trebui firme, deci
explicațiile oamenilor, cum să facem noi să aducem niște firme, nu neapărat străine, că am văzut că s-au dat cum era pe nimic. Cineva investitori în orașul ăsta. Deci, vorbiți omului simplu. Uitați-vă între noi aici să vedeți câți au venit. Deci cineva care a intrat pe un site care știe ceva și restul cine? Bun. Restul stau. Deci, mergeți în oraș să vedeți că stau acum afară la o bere, la un mic. Oamenii ăștia au nevoie de... Știu. Sunteți de acord să ne ajutați de mâine și să petreceți 7 zile din 7 pe câmpul, pe frontul de luptă? Este o problemă de resurse. Și de aceea... român și încă, nu vor menționa niciodată și ăsta este orașul meu de la 2 ani. Bun, v-am spus, este o problemă de dozare a efortului. Lucian, am completat. Deci, dacă ați fost atenți, la momentul de maxim, la această întâlnire au participat 80 de persoane. Unii au mai plecat, unii au mai venit. Gândiți-vă doar la următorul fenomen. În momentul de față sunt 15 oameni total implicați în Uniunea Salvați România, filiala Galați. Dacă se ajunge în decurs de o lună, la 80 de persoane. Iar fiecare dintre aceste 80 de persoane are 5 prieteni de încredere. Eu personal am mama și tata care nu stau nici la București, nu stau momentan nici în Galați, stau la Fălticeni. O să-i rog să fie reprezentații filialei USR din județul Suceava în orașul Fălticeni. Așa se construiește. Este nevoie de peste 20.000 de persoane reprezentați în secțiile de votare la nivel național. O să vă spun un secret. Nu o să-i avem. Dar într-un fel vor fi lucrurile dacă vom avea 9.000, 12.000, 18.000. Este o filozofie cu totul diferită. Referitor la programul politic, aici nu pot să exprim viziunea USR-ului, vă exprim opinia mea. Ne tot așteptăm să vină cineva minune, avem un cântăreț de asemenea natură celebru, da, o minune politică și să vină undeva din buzunar și să scoată soluțiile. Vor veni idei, program politic de la București. Dar mie mi se pare enorm de important să vină idei și din țară, și din filiala de la Galați. Vor veni 50 de idei. 40 vor fi proaste. 5 mediocre. Dar măcar una genială, dacă ajunge în programul politic al USR național, este un câștig. Înmulțiți acest câștig cu 40 de județe. Și gata, avem un program cu adevărat național folosit de toată țara. Nu mai scoatem minunile din buzunar, că, iertați-mă, avem un ficus la Cotroceni. Da, mulțumesc. Mă scuzați, am dorit, deci ideea domnului care a vorbit puțin înainte a fost extraordinară, dar aici aș dori să completez puțin. Dacă la nivel național ar trebui să aveți un program politic pe care să-l transmiteți în media, să ajungă la urechea fiecăruia dintre noi și a celor care sunt în mediul rural, în zone mai puțin accesibile, cred că la nivelul organizațiilor județene ar trebui această datorie să-i cadă în sarcina președintelui de județ. Aici este îndeletnicirea și taina și abilitatea acelui lider de partid ca să poată să ducă la succes partidul, pentru că nu este suficient ca de la centru. Așa este. Așa este. Cred că... De aceea nu suntem un partid ierarhic, nu suntem un partid militaresc. Suntem un partid cu puterea delegată filialelor locale. Da? Ele au responsabilitatea să crească notorietatea acestui partid, să transmită programele naționale la nivel local și de asemenea să dezvolte teme, programe la nivel local, ca să aibă conexiune cu teritoriul. Da? O colaborare între cele două, centrală și județeană. Exact. Programul e făcut din două părți. Una națională și de asemenea sunt anumite teme locale pe care filialele de aici pot să le dezvolte. Aici aș dori, pentru că eu fiind doar un simplu simpatizant venit așa la un moment dat, deci aș dori să-i aduc un pic la cunoștință celor prezenți. Că dacă nu o să înțeleagă celor care doresc să rămână USR, eu nu știu dacă rămân, că nu este suficient ca din conducerea partidului să facă parte cineva agreat de unul sau de altul și nu o să aibă capacitatea să se unească într-un scop și să-și aleagă un lider care poate să-i ducă la succes,
Ei nu o să facă decât greșeala celorlalte partide mici care, teoretic, în procente stăteau foarte bine, dar n-au reușit nici măcar să strângă semnăturile și aici fac o mică paranteză la cei din M10. Ok. Deci au stat foarte bine, dar n-au avut capacitatea nici măcar semnăturile pentru a participa la o competiție electorală. Adică eu vreau să spun că aceste politica și administrația nu este doar un principiu sau o temă politică, ci este un război. Pentru că pe baza politicilor se duc astăzi războaie în toată lumea, pe diverse zone. Deci așa celelalte partide politice au eșuat în demersurile lor. Noi am zis că suntem un alt fel de partid. Asta nu înseamnă neapărat că suntem succes, dar suntem deja un alt fel de partid. Nu avem oameni reciclați, nu avem oameni controversați. Avem o bază curată, avem oameni care s-au alăturat acestui program din credință, din încredere că sunt într-o direcție bună. Asta ne acordă, practic, baza succesului nostru. Și mai e ceva. Și noi avem experiențe multiple în profesiile noastre. Eu, spre exemplu, sunt în management de deja 20 de ani. Am lucrat în companii multinaționale. Clotilde este director național al unei firme care are sute de milioane de euro afaceri în România și miliarde de euro la nivel global. Iar răspunde România. La fel ca noi sunt mulți alții, sunt oameni experimentați. De asemenea, avem oameni care lucrează în poziții de management și știu cultură organizațională și știu cum se face un proiect și știu cum să nu ajungem la un eșec. Ne bazăm pe aceste lucruri. Acum știți și dumneavoastră, politica se duce pe două teme. Este una politică și una administrativă. Din punct de vedere administrativ, deci ați vorbit perfect. Din punct de vedere politic, este o luptă. Da. Și aici trebuie contrabalansat puțin. Și pentru că acum mă scuzați că vă întrerup, deci tot se discută. Asta e singurul lucru, n-aș vrea să monopolizați discuția ce dificultăți și probleme avem. Le cunoaștem. Noi vrem acum să găsim soluții ca să găsim pe parcurs. Exact. Ok. Exact, deci aș dori să nu cădeți și dumneavoastră pentru că vă apreciez poziția noastră ca partid, deci cu aceste criterii de integritate. Ele trebuie să fie un lucru stabil, dar să nu vă înglobați prea mult în ele, pentru că totuși în politică ai nevoie și de oameni care luptă. Trebuie să dăm nevoie de discernământ. E mai important să ai oameni curați și care nu mai nimic. Și să nu iei nimic. Nu cred că o să fie cazul. Doamna consilier de două mandate și la județ și la municipiu și păstrează linia. Nu a ajuns la niciun rezultat. Haideți să ne oprim că vorbim, monopolizăm discuția și că vorbim după aia. Da, vreau să vă spun un lucru. Nimeni din cei pe care i-am cunoscut la organizație de Galați nu crede în eșec. Toți cred în succes. Nu este cazul. Da? Crezând în succes, ai suficientă energie și o mișcare și putere să-l și atingi. Da? Românul este caracterizat, printre multe altele, și de o zicală. De fiecare dată când își cumpără ceva nou, întreabă de dacă se strică. Ok. Bun. Haideți să mai luăm o singură întrebare, dacă vreți, și să încheiem cumva formal această întâlnire adresată publicului, după care o să invit să rămână în sală membrii deja ai partidului, mă rog, membrii simpatizanți. Deci, o întrebare de altă. Ce v-a împins în lupta asta? Ok. Pe mine și pe toți ceilalți colegi, ne-a împins faptul că nu mai putem să mai stăm fără să facem nimic. Eu vă spun, fiecare are conjugarea lui personală a acestei frustrări, a acestei nevoi de a se implica. Da? Eu, după fiecare ședință de vot, după fiecare sesiune de vot, mă întorceam spre casă cu două senzații. Un gust amar și o speranță. Mică speranță. Mica aia speranță, din nefericire, se năluia imediat. Rămâneam doar cu gustul amar. Și îmi ziceam, trebuie să-mi găsesc pe cineva care să-mi susțină o campanie politică de independent, cineva cu bani, să ies din
să mă apuc să fac o platformă program și sunt sigur că pot să fac treabă mult mai bună decât ce fac oamenii acum. Și voi fi independent, am trebuie susținere financiară. N-am găsit. În schimb, a apărut această oportunitate. Un partid care se potrivea cu concepțiile mele despre politică, cu concepțiile mele despre oameni, despre implicarea la nivel politic. Din fericire,